Bună ziua! Azi ne găsim în pădurea din Rebenaț, 2026. Avem un stupare aici, în pădure, din Torac, se numește Capel Petrovici. Să auzim cum se simte el anul ăsta, 2026 anul. Bună ziua, dragi apicultori! Salcâmul este pe terminate. Plecăm acasă. Miere încă mai vine, dar din cauza altor obligații întrerupem acest pastoral anul ăsta, care nu a fost foarte grosav din cauza temperaturilor joase. În orele dimineții înseamnă, era temperatura în jur de 4-6 grade, ce nu a fost de ajuns pentru ca în restul zilei să ajungă temperatura ca să fie salcâmul merifer să dea nectar. Așa că au lucrat 4 ore pe zi. Aici mai există tutunul sălbatic, la noi trandafir sălbatic și ceva tei. Toate merg una după alta, sau poate să ajungă toate odată. Deja am văzut tei înflorit, dar din cauza deficienței de umezeală n-au fost ploi. Albina nu poate să facă randament care ar fi putut să-l facă dacă erau alte condiții climatice. Așa că pot să-l caracterizez ca un an nu de mijloc, dar puțin sub nivelul mijloc. Atât, dragilor, ce să vă mai spun, în așteptarea unor culesuri mai bune și să zicem că la anul ăsta când va fi mai bine. Asta este speranța noastră, apicultorii. Să aveți butoaie pline. Salut!